Broscuța, Veruza și Floarea de Nufăr, de Emilia Plugaru. Toate vietățile de pe lac dorm. Doar Broscuța, Veruza oftează. Sunt atât de nefericită. Ce s-a întâmplat? Întreabă îngrijorată Floarea de Nufăr. Nimic deosebit. Astăzi am aflat că sunt o broscuță urâtă. Dimineață, doi copilași stăteau pe malul lacului și citeau o poveste. Am tras cu urechea. Se vorbea în poveste despre o prințesă care a fost nevoită să se mărite cu un broscoi. Broscoiul avea pielea buboasă, ochi bulbucați, dar în fiecare noapte își lăsa pielea devenind un minunat prinț. Nu am reușit să ascult povestea până la capăt, căci picii m-au observat și-au umplut buzunarașele cu pietre și în câteva clipe toate acele pietricele au început să zboare în direcția mea. Dacă nu reușeam să mă ascund, m-ar fi omorât. Ce copii răi! Asemenea copii nu vor ajunge niciodată în poveste. Nu vor fi niciodată prinț sau prințese. Nu trebuie să-i crezi. Ești frumoasă și talentată. Frumusețea e ceea ce simte sufletul. Principalul e să ai un suflet bun și curat. Știi ceva? Dacă într-o bună zi mă trezesc și văd că nu mai sunt broscuță, ci prințul din acea poveste, te voi lua și te voi răsădi pe lacul de lângă castelul meu. Nu te vei mai teme de gâște și rațe sălbatice, căci acolo vor nota doar levede albe. Bineînțeles, zâmbește Floarea de Nufăr. Până atunci, hai să ne bucurăm de ceea ce avem, căci un strop de fericire găsim și aici.